voi deschide din Brawl Pass ceea ce am strâns. Și de la trofee. Să începem. Cum vedeți, eu vreau să strâng la Amber. Vom face că așa mai interesant, eu cred. Drept când erau boxele, așa era interesant. Acum nu, așa că vom începe totul. Credite, credite. Am deschis pe Amber. Wow! Amber a fost eliberată. Nici nu m-am gândit că voi avea. Începem alt epic pentru Edgar. Avem un brawler astăzi, Amber. E foarte bine. Din păcate, Chromul personaj n-avem. Wow! Amber. Haideți să începem. Să fie mai puternică. Și să încercăm să jucăm cu ea. Nu-i nimic, aici poți să descarci nou brawler. Haideți să punem gadget. Avem 5500, ne de jos. Gadget. E foarte interesant. Două gadgeturi că am luat. Dar de ce încă ne arată? Că totul e bine. Două gadgeturi la grei. Nu e nimic. Și încă acesta. Tot de aici. Încă 200 și încă poate pe cineva face mai puternic. Ne arată pe cine oare. Eu cinstit aș vrea pe Lu. Ok, interesant. Sunt foarte multe gadgeturi care trebuie să le am, dar nu cumpăr că nu trebuie. Haideți să o vedem pe Amber în luptă. Avem doar 45 de personajuri. E super. Haideți să încercăm în luptă pe ea. Începem cu unul singur. Jucăm. Începe. Trebuie cu ea să joci. Dar interesant ce cum vom juca eu singur. Eu vă spun deodată că nu din greșeala mea, ceva este cu aplicația aceasta care eu primesc. Ceva poate n-a avut o conexiune.